Bună ziua, copii! Ce ați vrea să discutăm la ora de dirigenție? Știți, domn profesor, noi am vrea să... am dat niște întrebări foarte bune. Sunt legate de școală? Da. Atunci spune, dragul meu. Am impresia că școala nu prea ne pregătește pentru viață. De fapt, nici nu-mi dau seama pentru ce ne pregătește. Școala este foarte importantă. Este, dar de ce, spre exemplu, învățăm cum să rezolvăm probleme matematice când am putea învăța cum să ne rezolvăm problemele din viața noastră? Păi sigur, dar... Da, sau cu ce mă ajută pe mine să știu câte tipuri de roci sunt? De ce nu învățăm cum să ne plătim taxele sau să ne gestionăm banii? Păi învățăm și asta. Da, de ce trebuie să știm ce a făcut Ion Anei, când am putea învăța ce să facem noi, familiei noastre, ca să fie fericită? Păi nu aveți o familie fericită? Nu, mama și tata se tot ceartă. Mi-este frică să nu ajung și eu așa. De ce disecăm broaște și nu învățăm cum să avem grijă de sănătatea noastră? De ce trebuie să știm cum și-a omorât Henric al VIII-lea soțiile, când am putea învăța cum să ne facem noi relațiile să funcționeze? Ei, copii, de ce învățăm de bătălia de la Waterloo și nu învățăm cum să ne acceptăm unii pe alții? Domnule profesor, de ce învățăm despre conducători morți de sute de ani, când am putea învăța cum să ne votăm acum conducătorii corecți? Da. Eu am smartphone. De ce trebuie să calculăm atâtea formule matematice când avem un calculator în buzunar în fiecare zi? Nu m-am gândit la asta. De ce învățăm să memorăm pe de rost și nu să gândim? Mai să fie. Nu înțeleg la ce mă ajută numerele imaginare. De ce nu învățăm despre lucruri care motivează lumea? Banii! De unde vin? Nici eu nu știu. Serios, de ce învățăm atâtea tipuri de copaci, în loc să avem grijă de ei? De ce punem mai presus să știm lungimile de undă ale luminii, în loc să știm cum să oferim primul ajutor? Măi, aveți dreptate într-un fel. M-am tot întrebat și eu, de ce învățăm să scoatem rădăcina pătrată a unui număr, când am putea învăța cum să scoatem cei mai buni din noi? Gata cu atâtea întrebări. De ce facem ședințe cu părinții? Spuneți că părinții sunt problema, dar dacă ne-ați învățat pe noi să fim părinți, atunci problema ar fi rezolvată. De ce învățăm ce vrea o firmă de la noi și nu învățăm ce vrem noi de la viață? Măi, copii, cred că aveți dreptate, dar ce pot face eu? Sunt un simplu diriginte. Păi dacă ne susțineți, putem să aducem o schimbare. Eu vă susțin, copii. Împreună vom face școala mai bună.